În episodul trecut am văzut cum era organizată viitoarea țară românească. Am trecut în revistă conflictele avute de knezii munteni cu regatul maghiar, dar și marea invazie mongolă ce a schimbat complet balansul de puteri în această zonă a Europei. Pentru a vedea episodul trecut, dați click în partea dreaptă de sus a ecranului. De asemenea, linkul videoului îl puteți găsi și în descrierea acestuia. În acest episod vom încerca să-l descoperim pe enigmaticul Radu Negru Vodă. A fost el un personaj istoric real? Este un mit precum cel al regelui Artur? Rămâneți în continuare aproape de noi pentru a afla. Evident, discuția va rămâne deschisă, cu speranța că în timp vor apărea noi dovezi care să confirme existența lui. Epopeea lui Negru Vodă începe la finalul secolului al XIII-lea într-o Transilvanie măcinată de dispute pentru putere și războaie civile. Pe 10 iulie 1290, tânărul rege maghiar, Ludovic Cumanul, este ucis în urma unor conspirații interne între voievodul Transilvaniei, Roland Borșa, hanul tătar Nogai, Protipendada maghiară, dar și valahi și cumani. În urma acestei ucideri se deschide o adevărată cutie a Pandorei în regatul maghiar. Pe tronul maghiar se urcă Andrei al III-lea. Dar acesta a fost urmărit de stigmatul regicidului contra regelui Ludovic Cumanul, dar și a provenienței sale, mulți considerându-l un fiu bastard al regelui Andrei al II-lea. Acesta, pentru a se distanța de uciderea fostului rege, împreună cu voievodul Transilvaniei, îl scot vinovat pe kneazul făgărașului Radu Negru Vodă și îi revocă acestuia toate drepturile de proprietate din Transilvania. Acesta din urmă încearcă să reziste în fortăreața făgărașului, dar până la urmă este forțat să fugă în cetatea Breaza. Cum nici aici nu găsește siguranța pe care o căuta, a început să-și facă pregătirile pentru părăsirea Transilvaniei, unde era dezonorat atât el cât și familia sa și trece în Muntenia. Adunându-și în jurul său aliații și supușii, în iarna anului 1290-1291, Radu Negru Vodă a trecut munții prin Valea Șincii, intrând în depresiunea Bârsei, de unde a trecut în depresiunea Câmpul Lungului, zonă cunoscută de el încă din anii 1285, în urma unor incursiuni ca vasal al regelui ungar. Conflictul dintre Radu Negru Vodă și Andrei al III-lea nu se va soluționa așa curat cum dorea regele maghiar. Prin virtutea contactelor voievodului Transilvan cu emirul Nogai, acesta va declanșa o invazie mongolă la sfârșitul anului 1290, având ca țintă Banatul Severinul. Oștile maghiare, fiind nevoite să facă față invaziei mongole din Banatul Severinului, au scos din cauză micul conflict dintre regele maghiar și un oarecare voievod al făgărașului, fiind nevoite să răspundă puternicului atac mongol. Fiind la acest capitol de posibile ipoteze îmbinate cu realitățile și evenimentele istorice petrecute la sfârșitul secolului al XIII-lea, dorim să facem o paranteză legată de identitatea lui Negru Vodă, voievodul țării făgărașului. Născut probabil prin anii 1260-1265, fiul al voievodului făgărașului, al cărui nume doar îl intuim, Nicolae era descendentul familiei Negru din localitatea Pojorta. Conform obiceiurilor pământului și tradițiilor alianțelor locale, voievodul făgărășan s-a căsătorit cu o femeie descendentă dintr-o familie nobiliară maghiară, poate chiar cu o descendență germană. Singurul lor urmaș cunoscut este Basarab, numit conform tradițiilor familiilor române după bunicul său. Acesta a domnit între anii 1315-1352. Cunoscând ținuturile muntene încă de pe vremea campaniei militare din 1285, Negru Vodă a trecut prin munții Valea Șincii în depresiunea Bârsei, ajungând până la depresiunea Câmpul Lung. Se va așeza în imediată apropiere a râului Târgului, în zona unde se află actuala mănăstire Negru Vodă, unde își va stabili și reședința domnească. Radu Negru Vodă a acceptat vasalitatea față de mongoli, în schimbul asigurării de către aceștia a protecției în cazul unui atac maghiar.
Răspunsul lui Andrei al III-lea față de afrontul provocat de Radu Negru Vodă va fi convocarea la 22 februarie 1291 la Alba Iulia a unei adunări generale prin care îl împroprietărește pe magistru Ugrinus cu o parte a fostelor proprietăți a lui Negru Vodă. Regele ungar nu a intervenit militar în țara românească pentru pedepsirea acțiunilor lui Negru Vodă din două motive: amenințarea mongolă asupra Transilvaniei și Ungariei și problemele grave legate de legitimitatea sa cu care se va confrunta în tot timpul vieții. În această perioadă apar trei pretendenți la tronul Ungariei: Carol Robert de Anjou, Venceslav al III-lea și Otto al III-lea al Bavariei. Carol Robert de Anjou a fost încoronat în mare grabă de către Grigore Bicșei, episcopul de Esztergom. Papa Bonifaciu al VIII-lea nu a acceptat această încoronare. Carol Robert s-a retras în comitatele din sudul Ungariei sub protecția celui mai important adept al său, Ugrinus al III-lea Ciachi. La 27 august 1301 va fi încoronat Venceslav al III-lea la Segeș-Hevevar, cetatea alba regală, de către episcopul de Colocșa. Între partizanii lui Venceslav și Carol Robert s-a iscat însă un război permanent, atât politic, dar și militar. În anul 1304, puternicul voievod al Transilvaniei, Ladislau Khan, care până atunci nu se amestecase în succesiunea regală, fiind ocupat cu întărirea puterii sale personale, s-a apropiat de regele Venceslav, atrăgându-și în același timp ura lui Carol Robert de Anjou. Urmarea asasinării lui Venceslav al III-lea, survenită la 12 iunie 1305, Ladislau Khan se va reorienta luându-i partea ducelui bavarez Otto de Wittelsbach, care a reușit să-și atragă de partea lui și o parte importantă a nobilimii române în frunte cu urmașii lui Roland Borșa. Astfel că în data de 6 decembrie 1305, Otto este încoronat oficial la Alba Regală, ca rege al Ungariei. Ladislau Khan își va reconsidera părerea privind posibilitatea menținerii pe tronul Ungariei a lui Otto. Îl va aresta și trimite prizonierată la sud de Carpați, în grija lui Negru Vodă. Rămas singur în scenă, Carol Robert va deveni rege al Ungariei începând din anul 1308. Înființarea orașului Curtea de Argeș, începută în jurul anilor 1299-1300, a creat un al doilea mare pol de putere strategică și militară la sud de Carpați, pe lângă Câmpul Lung. Knezii și voivozii argeșeni, vâlceni și olteni, dar și cei din partea de est și sud a Munteniei, au constatat caracterul constructiv al voivodului Făgărășan, încrezându-se în gândirea și strategia acestuia. Autoritatea sa, sprijinul aliaților și supușilor săi, acceptul knezilor și voivozilor munteni, dar și comunităților obstești, l-au propulsat la rangul de singur stăpânitor al țării românești. Nu susținem ipoteza unui total accept unanim al knezilor și voivozilor munteni. Posibil au existat și opoziții care au dus la conflicte militare interne, acestea rezolvându-se ulterior prin înțelegeri și alianțe sau prin lupte armate. Mongolii Emiratului Isaccea acceptaseră această ridicare a țării românești în virtutea existenței unui stat tampon între ei și regatul maghiar și, în plus, existența unei uniuni voivodale care le putea asigura siguranța plății obligațiunilor financiare impuse. După încoronarea lui Carol Robert de Anjou, se va confrunta cu opoziția puternicului oligarh maghiar Matei Ciachi, conflicte care vor degenera într-un real război civil cu mari pierderi umane de ambele părți, care s-a desfășurat în perioada anilor 1310-1321. Carol Robert se va confrunta de asemenea și cu opoziția sârbilor conduși de regele Ștefan Uroș al II-lea Milutin. Pentru a-și arăta bunăvoința față de domnitorul muntean și a-l câștiga de partea sa, lui Negru Vodei sunt cedate Banatul Severinului, țara Făgărașului și țara Almașului. În anul 1314 intervin disensiuni grave între Ladislau Khan și regele maghiar. În urma înfrângerii voievodului Transilvan, acesta se va retrage în 1321 în țara românească. Negru Vodă îi venise însă în ajutorul lui Ludovic Khan în 1314 cu ajutorul mongolilor. Nu știm motivele care au dus la decesul domnitorului țării românești, dar în anul 1315 Radu Negru Vodă trece la cele sfinte, fiind îngropat în biserica sa de la Curtea de Argeș. Astfel se încheie epopeea lui Radu Negru Vodă. În toate lucrările de istorie românească, după ce se menționează despre Litovoi și fratele său bărbat, se face o misiune de 30 de ani, între 1285-1315, prezentându-se domnia lui Basarab cel Mare, numit întemeietorul țării românești. În urma ultimor descoperiri din mormântul numărul 10 de la Curtea de Argeș, arheologii împreună cu antropologul Bogdan Petri
suntem în măsură să vă aducem în premieră o încercare de reconstituire facială a domnitorului Radu Negru Vodă. În următorul episod îl vom descoperi pe cel de-al doilea domnitor al țării românești, Basarab I. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți și în social media. Link-urile le găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor.